la Venus la Păiță să ne uităm pe mămăliguță. Forță! Ia uite la cum zici care mormologi. Peștii care sar în apă fac petrecere. Mamă, frate, cât sunt. Cade și după... Ia ce plouă. Ia ce-i dă. Uite acolo. Forță, forță pe Păiță. Mamă, ce dă. Uite, încolo s-a oprit și ea manelele, ca surtau manele. Easy. Stai puțin. Ia uitați. Stați. Ia. 1, 2, 3. Am ținut vreo 6 secunde. Ok. Mai o șterg de asta. Sper să nu vrea. Eu vreau știr. A ținut mie sau cu mine. Da, uite, frate, cum sună. Cum iese apa aia de acolo, oh my god. Nu știu de unde. De acolo iese așa o țâșnitoare foarte mare. Nu știu, de acolo zici că e stropitoare. Și cade în apă. Ia uite că s-a mai domolit. Hai că dă mai zi. Dă mai zi. Ia uitați apa de aici. Bă, nu mai plouă așa de tare, dar tot plouă. Cât ai norul. Doamne ferii.